Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la o citire de tarot în 3 variante de răspuns, în cadrul căreia vreau să vedem ce mesaje are Universul să vă transmită, ce trebuie să știți dumneavoastră în momentul de față, când găsiți această filmare. Ea este valabilă în momentul în care o ascultați, iar dacă ați intrat pe acest videoclip, nimic nu este întâmplător și aveți cu siguranță mesaje. Puteți să alegeți toate 3 variantele, dacă așa simțiți voi. Dacă vreți să ascultați doar 2 numere, este foarte bine și așa. Puteți să ascultați un număr pentru voi, unul pentru altă persoană, sau un număr pentru dragoste, un număr pentru bani, loc de muncă, un număr pentru spiritualitate sau ce mai vreți voi. Deci oricum vreți să alegeți, așa este cel mai bine, așa cum primul gând care vă vine în minte, acela este cel mai bun. Și avem așa, numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra galbenă. Așa că, dragilor, vă invit la numerele pe care vreți voi să le vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi. În primul rând, sunt ghidată să extrag mesaje de aici pentru voi. Acestea sunt mesajele voastre. Nu știu exact ce mesaje aveți. O să vedem. În primul rând, primul mesaj pentru voi este tentație. Deci ceva ce vă tentează, ceva ce vă provoacă. Și aveți Lilith. Lilith, care este luna neagră, care vine cu tentație, care ne ajută să scoatem din noi acea parte de care ne este teamă, acea parte care ne provoacă să fie deoparte. Deci o tentație pe care o aveți voi față de o persoană, față de o situație. Simt aici puternic să vă transmit faptul că unii dintre voi sunteți într-o situație în care sunteți atât de tentați să îi dați un telefon, să sunați această persoană. Sunteți foarte tentați să vă schimbați modul în care arătați, să vă schimbați părul, să vă schimbați stilul de viață. Sunteți foarte tentați unii să vă exteriorizați în fața celorlalți. Nu aveți curajul momentan. Următorul mesaj, wow, era altul, dar a sărit. Aveți inițiala U și mesajul este noroc. Inițiala U poate reprezenta un nume, o țară, un oraș, știu eu, o clădire, un site, orice, da? Care începe cu această literă U. Dar ideea este că aveți noroc. Da? Poate este un noroc așa de ultimă oră. Următorul mesaj pentru voi este zodia Fecioară. Poate aveți legătură cu această zodie sau dacă nu aveți, dar nu este neapărat nevoie, repet acest lucru, poate unii e nevoie să munciți mai mult, poate pentru unii e nevoie să aveți un program mai fix, da? Să vă respectați mai mult pe voi și mesajul este muncă. Deci, poate e bine să vă asumați riscul, dar să și munciți pentru această relație, pentru această situație. Următorul mesaj pentru voi este numărul 11, dragii mei, care este un număr maestru. 1, 2, 11. Și dreptate. Deci pentru voi vi se face dreptate divină. Sau reușiți să rezolvați ceva ce ține de niște acte în alte cazuri. O să încerc să dau mai jos. Nu știu dacă este suficient. Bun, următorul mesaj pentru voi este bani. Puteți primi niște bani dacă îi așteptați. Iar culoarea importantă, după care e bine să vă ghidați, puteți să și purtați această culoare, este portocaliu. Următorul mesaj este negru, culoarea negru, de fapt non-culoare, că e non-culoare.
și mesajul este întuneric. Deci, dragilor, voi într-o situație de întuneric, într-o situație în care nu prea mai găsiți voi o soluție, în schimb, sunteți foarte tentați să vă exteriorizați, sunteți foarte tentați să faceți un anumit lucru, ei, să știți că această situație întunecată, asupra căreia voi nu aveți toate informațiile, vă poate ajuta foarte mult să deveniți ceea ce n-ați visat vreodată, să deveniți cea mai bună variantă a voastră. Următorul mesaj este miraj sau iluzie și vine cu inițiala M. Iarăși, foarte important pentru voi. Și ultimul mesaj pentru voi este mesajul abundență. Abundență și avem zodia Taur, care este zodia banilor. Dragilor, eu simt aici foarte intens că voi sunteți tentați să faceți ceva anume, într-o relație, într-o situație, undeva aveți o tentație extrem de mare și acum, dragilor, aveți ocazia să puneți în practică. Dacă nu știți ce să faceți într-o situație, nu mai acționați, bucurați-vă de viață, bucurați-vă de ceea ce este în jurul vostru și o să vedeți că lucrurile se clarifică de la sine. Dar este important să vă exteriorizați această parte a voastră, pentru că eu simt aici că ceva din interiorul vostru strigă tare, că vreți să acționați cumva în privința unei persoane, vreți să acționați cumva pe zona locului de muncă. Mergeți tot înainte, pentru că lucrurile vor fi extrem de frumoase. Dragilor, acestea au fost mesajele din partea Universului pentru voi. Eu vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă mai invit la încă un număr dacă voi simțiți nevoie. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje are Universul pentru voi. Nu știu exact ce o să iasă. Acestea sunt mesajele pentru tine. Haideți să vedem. Bun. În primul rând, primul mesaj este că o să rămâneți mirați, ceva o să vă mire, ceva o să vă facă să fiți destul de surprinși. Wow! Și aveți mesajul trezirea sufletului, dragii mei. Voi reușiți să vă treziți sufletul. Ceva în voi s-a trezit. Sunteți foarte pozitivi, sunteți dornici să spuneți lucrurilor pe nume. Sunteți dornici să aflați adevărul și sunteți foarte mirați de această energie pe care voi o simțiți. Vedem așa. Următorul mesaj pentru voi, cei de la numărul 2, este zodia Fecioară. Poate aveți legătură cu această zodie sau poate avea legătură cu ideea aceasta de a munci, de a fi sigur, de a fi asumat, de a vă respecta mai mult și aveți cuvântul muncă, da? Muncă, care vine cu multă seriozitate. Să vedem în continuare, dragii mei. Următorul mesaj pentru voi este informații, deci puteți primi mesaje importante, vi se pot arăta tot felul de lucruri în jurul vostru. Și aici aveți numărul 3. Poate e nevoie să mai studiați puțin, e nevoie să mai analizați persoana de lângă voi, să mai analizați puțin situația în care vă aflați, mai ales pentru cei cărora vi s-a trezit sufletul și simțiți voi că e bine să mergeți pe un anumit domeniu de activitate, mergeți tot înainte. În alte cazuri, văd că o să aflați niște informații importante care țin de o relație de trio pentru unii sau care țin de niște prieteni. Următorul mesaj pentru tine este culoarea albastru, care este culoarea comunicării. Iar mesajul este conversație, deci reușești să comunici cu cineva într-un mod special, într-un mod aparte. Deci prin comunicare
poți rezolva această problemă. Următorul mesaj pentru tine este numărul 9. Poate ești diferit de ceilalți și ar fi bine să faci lucrurile diferit, nu cum le fac ei, pentru că nu o să ajungi nicăieri. Exact, mesajul este diferit. Poate este bine să acționezi într-un mod diferit, iar acest număr 9 este foarte important pentru tine. Wow, următorul mesaj, chiar acesta este pentru tine. Acest număr 9 este foarte important și te poate duce la împlinire, te poate duce la o mulțumire foarte, foarte mare. Următorul mesaj pentru tine este planeta Venus. Venus care guvernează iubirea, banii, frumosul. Și mesajul este iubire, dragilor, pentru cei care ați ales piatra verde. Deci voi puteți să ajungeți să cunoașteți o persoană specială, să aveți parte de o iubire aparte. Însă este important, dragii mei, să vă ascultați intuiția, să lăsați sufletul să comunice, să pur și simplu să acționați într-un mod diferit. Următorul mesaj este inițiala N pentru tine, poate avea un rol important. Și mesajul este cumpăr. Poate ai de cumpărat ceva important. Poate ai de negociat ceva. Următorul mesaj este bani mulți, nu, bani puțini, care vine cu faptul că poate îți dai seama că nu trebuie să investești atât de mult pentru un lucru care este pentru inima ta. În alte cazuri poți auzi de niște informații despre o persoană care are probleme financiare. Alții este ca și cum începeți să faceți economie și ia uitați că aveți parte de noroc. Un noroc foarte mare pentru cei de la numărul 2 și mai aveți aici marele benefic, Jupiter, care vine cu un noroc extrem, extrem de mare. Mai ales dacă voi vă folosiți informațiile pe care le aveți, mai ales. Dragii mei, foarte, foarte frumoasă citirea. Zodiile pe care le văd aici sunt Fecioară, să vedem. Era și Venus, deci Taur, Balanță. Și mai văd aici Săgetător, da? Sau Pești. Foarte frumos, dragii mei, cei care ați ales piatra verde, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă aștept cu mare drag la un alt număr dacă voi vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă, numărul 3. Să vedem ce mesaje are Universul să vă transmită. Nu știu exact ce mesaje vor fi. Acestea sunt mesajele pentru tine, dar simt să mai extrag câteva. Ok. Suficiente. Așa simt. Mă voi opri. Și haideți să vedem. Primul mesaj pentru cei de la numărul 3 este tranziție, schimbare mare în viața ta. Și avem zodia Scorpion. Poate fi o schimbare mare care ține de bani, care ține de o trezire spirituală în alte cazuri. O pasiune foarte mare care se naște în voi. Următorul mesaj pentru voi este inițiala T și aveți cuvântul
telefon. Deci primiți un mesaj, primiți un telefon. Poate stând pe telefon găsiți ceva important. Poate puteți găsi pe cineva pe internet. Wow! Următorul mesaj pentru voi este inițiala G și aveți ghidare divină, dragii mei, ghidare divină. Deci, voi sunteți ghidați prin mesajele pe care le primiți, prin lucrurile care se întâmplă în jurul vostru. Continuăm, apoi aveți mesaj întuneric și negru. Eu simt aici profund, negru este culoarea scorpionului, să știți. Puteți conecta cu această zodie sau nu, da, nu este neapărat nevoie, dar eu simt aici foarte puternic faptul că unii dintre voi reușiți să ieșiți dintr-un întuneric, reușiți să ieșiți dintr-o situație mai puțin plăcută. Avem și un mesaj, da, unde poate e vorba de un loc anume, un loc unde este întunecat sau un loc în care voi nu prea vă regăsiți, în care nu găsiți soluții, cum s-ar spune. Da? Următorul mesaj este bani, primiți niște bani, culoarea portocaliu, deci puteți să purtați această culoare, dar totuși văd aici foarte puternic mesajul că prin ceea ce vedeți voi pe telefon sau prin ceea ce vi se arată, printr-un mesaj, printr-o știre, da, ați putea să faceți bani, ați putea să găsiți ceva important. Și văd aici că este o lecție extrem de importantă pe care voi aveți să o învățați, care vine din partea lui Saturn. Saturn care limitează veniturile, banii, Saturn care vine și ne oferă lecții de viață, ne spune să luăm lucrurile încet, sigur, să le așezăm pe o bază stabilă, să muncim mult și să așteptăm rezultate care să dureze în timp, să nu fie ca niște castele de nisip, să nu le construim astăzi, iar mâine să se dărâmă. Deci voi trebuie să învățați lecția aceasta a banilor. Și unii poate e nevoie să apreciați mai mult banii, să apreciați mai mult abundența. Sau, în alte cazuri, simt aici iarăși profund că voi aveți o persoană în jurul vostru. Poate fi persoana iubită, poate fi o persoană apropiată de voi care vă poate ghida. O întâlnire plăcută pe care o puteți avea și o discuție care v-ar putea ajuta foarte mult. Ori în ziua de vineri, pentru unii, pentru alții, poate să fie o întâlnire de afaceri sau o întâlnire de dragoste. Vineri este ziua lui Venus, deci iarăși ca și zodie aici aveți Taur, Balanță, dar nu este neapărat nevoie. Deci voi reușiți să aveți parte de o întâlnire specială, reușiți să clarificați lucrurile. Următorul mesaj pentru voi este împlinire, deci voi ajungeți la o împlinire fantastică, la o mulțumire pentru inima voastră. Deci în urma acestei întâlniri, în urma acestei discuții pe care o aveți la telefon sau poate și acum că vă uitați la acest videoclip, da, poate fi ceva important pentru dumneavoastră. Următorul mesaj este luna februarie și aici aveți numărul 2, pentru că este a doua lună din an. Poate discutăm de zodia Vărsător, zodia Pești, poate aveți legătură sau nu, dar totuși simt aici intens faptul că cei mai mulți dintre voi aveți ocazia să renașteți. Și mesajul este o bucurie de departe, deci o bucurie care vine din partea unei persoane care se află într-o altă țară, într-un alt oraș, sau poate fi o bucurie care vine de pe internet. Da? Iar ultimul mesaj pentru voi, dragii mei, este asteroidul Juno, care guvernează căsătoria, asocierile și mesajul este
relație, căsătorie. Wow, dragilor, ce faceți voi aici? Pentru voi simt că deodată se vor clarifica multe aspecte, dragii mei, multe aspecte care țin de bani, care țin de viața voastră personală și poate e cazul să vă schimbați locul sau să vă dați seama unde anume este blocajul, de ce anume nu vedeți lucrurile. Dragilor, acestea au fost mesajele pentru voi din partea Universului. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut această citire și vă aștept cu drag la încă un număr dacă vreți să mai vizionați sau la o altă citire. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, este absolut gratuit. Dacă doriți să fiți la curent cu toate citirile care apar pe acest canal, eu vă mulțumesc încă o dată și vă urez o zi sau o seară binecuvântată.